dimineață, la prima oră ne aștepta mașina să ne ducă la aeroport. Zburăm în Delhi și pe urmă în Leh. Noapte scurtă, dar chiar și așa, avionul a întârziat și ne așteptam la probleme la schimbarea zborului. Ajunși în Delhi, am lăsat pe Mișu și pe Mache să ia bagajele de cală și am luat noi bagajele lor de mână. Bineînțeles că acolo era o problemă. Bagajele de cală aveau țuică, iar bagajele de mână baterii. Așa că am rămas fără nicio țuică. Că l-au pus pe Mișu să o verse la security. Ce miros a lăsat acolo. Iar la împachetare, Mișu a uitat să bage înapoi în bagaj cizmele moto ale Iuliei. În bagajul de cală s-au descoperit powerbank-uri, ce au generat o întârziere în decolare, până l-au chemat pe Cătălin, care depusese bagajul, să le recunoască, deși erau ale lui Mișu, și să fie distruse. Iar ce ați văzut până acum sunt imagini deasupra norilor a părții nepaleze a munților Himalaya văzuți din avion. Important e că suntem toți 7 în busul care ne duce la avion. Plecăm spre Leh și vom ateriza la 3500 de metri. Problemele pe care ni le făceam din cauza altitudinii au dispărut când au apărut munții sub avion. Aterizăm și așteptăm să vedem dacă ne dă sângele pe nas, dacă avem amețeli sau greață. Se pare că în afară de burtă nu avem nimic. Ajungi la cazarea oferită de Gurmet, la Dah Bike Rental, dăm o tură la rugăciuni și ieșim pe terasă să facem niște poze. În sfârșit suntem în Himalaya. Să începem totuși cu lucrurile importante. Conexiunea cu lumea largă. În Ladakh nu funcționează niciun abonament de telefonie mobilă din lume, doar cele care sunt făcute acolo. Probabil pentru că e zonă de permanente tensiuni cu Pakistan și China. Așa că plecăm în oraș să ne luăm cartele de telefon. Odată ajuns acolo, am stat 4 ore să-mi fac un abonament. Intra lumea, făcea abonament și pleca. La mine nu înțelegea indianul ăla că data finală scrisă pe viză e data limită la care puteam intra în India, nu data finală a vizei. Și nu voia să-mi dea abonament pe o lună. Devenisem deja recalcitrant, timp în care restul au plecat la cumpărat ghede pentru Iulia și crocși pentru Cătălin. Seara a venit cu probleme iar. Pasurile Baralacea și Kunzum erau închise, așa că trebuia să refacem puțin rutele. Kurzum era închis pe perioadă nedeterminată, așa că a trebuit să renunțăm la Spiti Valley și la Chicham Bridge. Iar asta însemna 2 zile anulate ce trebuiau umplute. Baralacea era închis pentru motorete, așa că vedem noi. Decizia a fost ca ziua următoare să rămânem pe loc, că și așa lui Cristi nu era prea bine. Și pe urmă să mergem mai mult spre nord, pe valea râului Indus, la populația ariană. Rămânând în Leh, vom vizita Palatul Regal și luăm permisele de intrare în Ladakh. Dar să nu uităm de ce am venit. Să pregătim motocicletele. Montez tank bag-ul de la Enduristan, priza de alimentare și, bineînțeles, legate de ghidon, stegulețele cu cea mai importantă mantră budistă, Om Mani Padme Hum. Mișu, Mache și cu mine am decis să facem o tură să ne obișnuim cu noile motociclete. Atunci l-am cunoscut și pe Tani, cel care avea să ne fie interpret și ghid la cazări în tura noastră. Iar azi o să ne fie și ghid de tură, că nu prea știam ce puteam vedea în apropiere. Cu stegulețele fluturând, destul de deranjant, ne ținem după Tani spre o cafenea cu vedere la cea mai veche mănăstire din Ladakh, Hemis. Dar punctul de atracție al zilei a fost prima statuie a lui Buddha văzută de noi. Statuia de la mănăstirea Stock. Măsoară 22 de metri înălțime și e construită în 2015. Reveniți la bază, cu Cristi parțial refăcut, am suit iar în mașină să mergem să vedem Palatul Regal din Leh. Trecem pe sub poarta orașului, care era la intrarea în fortul Leh, și intrăm pe strada ce duce spre palat.
Ajunși în parcare, ne uităm cu oroare la cărarea ce ducea spre ceea ce credeam noi că e Palatul Regal. Dar Tani ne liniștește temerile. Am scăpat ca prin urechile acului. Palatul era lângă noi. Nu prea arăta palat, de-aia nu l-am văzut. Aici, urcând pe scări, am început să simțim lipsa oxigenului. Se pare că nu face efort mergând pe motocicletă. Palatul, construit în jurul anului 1600, are 9 etaje, la cele superioare trăind familia regală. Noi ne-am cam cocoșat mergând prin cămăruțe, dar priveliștea de pe terasa superioară a meritat durerea de spate. Ajunși înapoi pe terasa pensiunii, avem timp să vedem apusul în leh. De mâine începe motociclitul. A doua dimineață în Himalaya a fost imortalizată cu un timelapse ce arată foarte fain. Dimineața, nu foarte devreme, cu mașina încărcată cu bagaje, începem aventura în Himalaya. Prima zi se presupune că ar trebui să fie mai ușoară, ca să ne acomodăm și noi cu mersul prin India. Și în prima parte așa și este. Trecem și pe lângă prima bază militară, din astea o să mai fie grămadă. Ziua de azi ne duce la Dah, de la Leh la Dah, 175 de kilometri. Ceva ușor ar fi trebuit. Ajunși în Calțe, după 100 de kilometri, vom ieși de pe drumul principal de Kargil și mergem mai departe pe lângă Indus. De aici s-a terminat cu drumul asfaltat perfect. O să avem parte de macadam și praf destul de mult. Pentru pasageri nu e prea plăcut, pentru că suspensiile la motocicletele astea sunt destul de varză. Și aici avem și parte de primul incident, moment în care ne-am felicitat pentru că am închiriat și mașină. Prima pană! I'm lucky! Mașina căra și rost de rezervă pentru motociclete și trusă de scule pentru schimbat roata și reparat dacă era cazul. S-a dovedit că trusa aia avea de fapt doar cheile pentru roți într-o plasă. Să sperăm că va fi de ajuns. Cu Cristi pe post de contragreutate, Tani schimbă roata față complet și pana o va rezolva la cazare. Super rapid!
Not well. Este. Ajungem în Da și la o intersecție Tani oprește. Se pare că trebuie să o luăm la deal. Drumul nu pare prea ușor, așa că fetele trec în mașină și noi o să mergem după Tani. Se pare că a fost doar o porțiune mai dificilă la început. În rest, nu a fost chiar așa de rău. Până când ajungem la capătul drumului, unde era și cazarea, la o pensiune cochetă și foarte retrasă. Parcăm în fața mașinii, la capătul drumului, pentru că Tani va merge să repare pana de la roata lui Miș. Valea râului Indus se presupune a fi un loc important al civilizației indo-ariene, o ramură a grupului lingvistic indo-european. Migrând din centrul Asiei aproximativ în anul 2000 înaintea erei noastre, au folosit termenul de arian, ce înseamnă nobil în sanscrită. Ei au locuit prin cucerire sau înglobare civilizația Harappa, care era în declin. Extinzându-se în perioada vedică, 1500-500 înaintea erei noastre, au răspândit hinduismul și scrierea sanscrită. Mă rodea curiozitatea să dau o tură prin grădina omului. Adunați pe terasa pensiunii, ne delectăm cu ceai și cu dulciuri în așteptarea cinei. Odată ce începe să apună soarele, se lasă frigul. Și când spun asta, mă refer că treci de la tricou cu mânecă scurtă direct la geacă de puf. Cina s-a dovedit copioasă. Am avut de ales între o groază de mâncăruri pe care nu le mai țin minte. După masă, am avut un invitat surpriză. Bătrânul satului îmbrăcat în haine tradiționale, care, bineînțeles, ne și cântă. În episodul următor dăm de probleme, reparăm
și trecem de 4000 de metri.